fost un demers facil, demersul terapeutic pentru tine? Sau a fost dificil? Cu ce ți-a fost greu? A fost dificil. Adică nu mi-era greu să mă duc la terapie în sine, pentru că odată ce am început și cred că după primele câteva ședințe, eu ajunsesem apoi să ating apogeu și ajunsesc să conștientizez că nu sunt în regulă cu ce se întâmplă, nu e ok. Da. Cum discutam și la un dat că eu vomitam din cauza că aveam prea multe emoții și că nu știam să le gestionez. Adică în momentul în care eu și am văzut că sunt reacții fizice la ce mi se întâmplă, atunci, practic, eu așteptam să mă duc la următoarea sesiune. Nu era ceva ce mă oprea sau mă stresa. Deci, cumva, a fost o perioadă dificilă. Încă consider că a fost, cred că, cea mai dificilă perioadă din viața mea. Cât am urmam demersul la început, pe mijloc, și îmi rezolvam problemele, doar că în sine mersul era destul de facil, adică mergeam și, mă rog, eu fiind încăpățânat, eu am zis că mă duc aici și o să fiu deschis, nu o să spun nimic, o să zic tot ce ar fi, chiar dacă anumite lucruri am recunoscut mai greu sau mai ușor. Cumva faptul că conștient îmi spuneam că eu vreau să zic direct, nu văd rostul din a mă ascunde, pentru că mai devreme sau mai târziu tot o să trebuiască să recunosc aceste lucruri. Da.